Cazare la munte, bifat. Concediu la muncă, bifat. Tracțiune integrală 4x4 la BMW? Nu. Ei bine, asta pare să fie o problemă să o rezolve RGVP. Ia uitați-l. Și o să-l mutăm, vă zic imediat unde, în acest minunat Duster care se deschide singur, are keyless entry. Ia să vedem. Mașină frumos, tracțiune integrală 4x4. Să-l punem frumos. Aveți spațiu ca la nebuni. Băi, deci ce e aici? Orice chestie băgați aici intră, pentru că vorbim despre un portbagaj foarte, foarte încăpător. Ia uitați-o. Și nici măcar n-am apăsat pe un buton, ceea ce mie mi se pare foarte tare aici, pentru că exact aici este cheia, exact aici. Parcă vezi că mâine pe mine zic ăștia pe la știri că dă vreo ninsoare. Trebuie să vă pregătiți, așa că nu uitați să contactați RGVP ca să vă închiriați mașina. Tracțiune integrală 4x4, motor de 1.5. Haideți să ne grăbim puțin pentru că timpul se scurge.